Arsenal va fi câștigătorul noului sezon de Premier League. Dacă nu crezi așa, contrazici-mă în comentarii. De ce spun acest lucru? Va fi foarte scurt. Arsenal a avut nevoie în ultimele 3 sezoane de un atacant. Ce au făcut ei? Și-au cumpărat un atacant de top. Și Gyökeres s-a dovedit în meciurile dinainte sezonului că este jucătorul potrivit în echipa potrivită. Da, Liverpool la fel și-a cumpărat jucători foarte buni, jucători foarte scumpi, dar mare semn de întrebare unde vor juca ei și care va fi rolul său. Vedem, poate ne va surprinde Liverpool și în acest sezon, cum a făcut în sezonul precedent. Manchester City este sub mare semn de întrebare, deoarece nu știm care va fi jocul acestei echipe. Este într-o perioadă de tranziție și fie va fi un sezon foarte bun, fie putem să ne așteptăm și la un sezon foarte rău. Atunci sunt mari semn de întrebare și cu privire la Manchester City. De Manchester United și Tottenham nu vorbim, chiar și pronosticurile spun că ei vor fi pe locul 12-14, atunci mari surprize nu pot să mă aștept de la această echipă, însă pot să mă aștept surprize de la Chelsea, care într-adevăr se dovedește a fi o echipă foarte matură și a jucat foarte bine în sezonul trecut și observăm că având un lot atât de bogat de jucători, poate să-i roteze și să-și păstreze nivelul ridicat de joc. Cole Palmer este traumat, aceasta va fi o problemă pentru ei, dar cred că Chelsea ne va putea surprinde în acest sezon. Bine, astăzi începe Premier League, se va deschide cu meciul Liverpool-Bournemouth, iar eu cred că Arsenal va fi noul câștigător în sezonul următor. Ce credeți?